Bine v-am regăsit, dragi suporteri ai Universității Craiova. Sunt alături de Andrei Coad Nicolescu, care vom prefața meciul cu FCU. Te salut, Andrei. Te salut, Răzvan. Andrei, suntem înaintea unui derby, un derby al Craiovei, așa cum se spune în presa centrală și locală. La ce să ne așteptăm de la acest meci? Da, și asta am văzut că peste tot se vorbește despre un derby. Într-adevăr, analizând termenul derby, este un meci între două echipe din același oraș, într-adevăr, dar nu putem să spunem, de exemplu, că ar putea să fie un derby de orgoliu sau de tradiție, sau un meci de orgoliu sau război în oraș, pentru că am văzut de foarte multe ori că s-a promovat în spațiu public acest lucru, care, sincer, pe noi ne deranjează foarte tare, pentru că noi nu vrem să promovăm acțiuni reprobabile, scene reprobabile prin care orașul Craiova să fie pus într-o lumină proastă. Noi suntem Universitatea Craiova, pentru noi suporterul, așa cum am zis-o de nenumărate ori, este elementul central pentru care avem un mare respect și ne dorim ca toți cei care vin luni seara în stadionul Ion Oblemenco să aibă un comportament, bineînțeles, civilizat, să susțină știința. E clar faptul că Universitatea Craiova o să domine fondul sonor. Pentru că nu cred că se punea problema, exact. Pentru că pe Ion Oblemenco joacă doar știința. Asta trebuie să înțeleagă oamenii de acasă. Așa este. Pe Ion Oblemenco întotdeauna a fost doar știința și o să dovedim încă o dată, chiar dacă nu mai era necesar, pentru că țara oricum a văzut întotdeauna despre ce este vorba la noi și ce înseamnă Universitatea Craiova pentru oraș și pentru comunitate. Acum mai rămâne de văzut ce vom face noi în teren. Acolo este adevărata bătălie, pentru că am văzut și ei au avut două rezultate pozitive. Noi ușor ușor ne revenim, începem să avem un moral excelent pentru ceea ce înseamnă această partidă și noi vom aborda meciul la victorie, clar. Ai pomenit de un derby de tradiție. Acesta nu este un derby de tradiție pentru Universitatea Craiova. În întreaga sa istorie de 73 de ani, anul acesta facem 74, nu ne-am întâlnit cu această formație, adică nu putem spune că este un derby de tradiție. În schimb, în etapa trecută a fost un derby de tradiție în Ștefan cel Mare, în groapa, așa cum mi se spune, acelui stadion. Universitatea Craiova a învins pe Dinamo cu 6-1. Andrei, ai fost acolo. Spune-ne câte ceva de cum a fost pe stadion. Wow, deci a fost senzațional. În primul rând, începând de la atmosfera creată de suporterii noștri care au dominat fondul sonor de pe Ștefan cel Mare. Ai pomenit de suporteri. Trebuie să spunem că meciul a fost joi. Da. Și au fost în jur de 200-300 de suporteri științei. Nu este ușor să faci deplasare într-o zi de joi la 8 seara, să mergi la București să susții echipa până la urmă. Exact, așa cum ai zis și tu, și având în vedere faptul că de obicei, iar fi cunoscut faptul că în fotbalul din România, de obicei când vii după o serie de rezultate mai puțin bună, cumva suporterii se detașează, au o perioadă în care nu vin la stadion, dar ulterior când încep să legi rezultatele, vin și ei ușor ușor în tribune. De asta suporterii Universității Craiova sunt de apreciat, pentru că nu sunt suporteri de rezultat, nu sunt suporteri care să vină la un meci de fotbal având în vedere locurile din clasament sau situația care este la echipă, ei vin pentru știința și asta contează cel mai mult. Sincer, parafrazându-l pe Atanas Strică Balaș, care mi-a creat o emoție specială joi seara, noti magice, așa a avut el postarea pe Facebook și într-adevăr chiar așa a fost. A fost o noapte magică pentru Universitatea Craiova și pentru suporterii ei, o atmosferă specială. Am văzut o echipă, Universitatea Craiova, care a atacat în valuri, a atacat în continuu, exact ceea ce se dorește și cum este spiritul alb-albastru. Mi-a plăcut foarte mult cum am abordat această partidă din toate punctele de vedere. Pentru mine, cel mai frumos moment, cu siguranță, rămâne golul marcat de Ati, cu capul în gol. Unii poate au zis că a fost un gol norocos, că i-a pus vătăjelul mingea. Nu cred că se pune vorba de gol, dar la urmă, poziționarea sa din teren, exact, a venit acolo pe scurt și a avut inițiativă, e un jucător bătăios până la urmă, Atanas Strică, și cred că va ajunge departe. L-am urmărit de multe ori în meciurile echipei secundei Universității Craiova. Are această aliură de atacant, de număr 9 adevărat, și cu siguranță poate ajunge un mare fotbalist. După ce a marcat, așa cum spuneai, a fost o explozie de emoție. S-a dus imediat și l-a îmbrățișat pe antrenorul nostru, pe Laurențiu Reghen, că a început să plângă. Pentru că are doar 17 ani, a marcat la doar 17 ani în Liga 1 împotriva lui Dinamo și glumim puțin, la meciul cu Dinamo putem spune că ne-am răzbunat pentru toate nedreptățile pe care le-a făcut Dinamo de-a lungul timpului împotriva Universității Craiova. Da, că vorbim acum de jucători care au plecat ulterior la Dinamo, ne aducem aminte de
vremuri triste, nu vrem să ne mai aducem aminte, privim către viitor, către tot ceea ce va urma pentru noi. Da, cum ai zis și tu, o emoție specială pentru el. Îmi aduc aminte că eram cumva pe marginea terenului și în momentul în care a dat golul, l-am văzut cum nu-i venea să creadă, să uita stânga, dreapta, era agitat, nu știa unde să se ducă. Să nu fie cumva offside. Să nu, da, cred că s-a uitat prima oară să vadă și dacă e offside, dacă e tot ok, dacă chiar a dat gol, primul lui gol în Liga 1, într-un astfel de derby cum a fost cu Dinamo. Și a zis, mamă, deci nu i-a venit să creadă. Și după aia, pac, a sprintat direct către Laurențiu Reghecamp, care ne-a și declarat la conferința de presă de la finalul partidei că și el a fost emoționat și când l-a văzut pe Ati s-a gândit la fiul său. Da, a fost un speech emoționat, sincer, și de o parte și de alta. Era normal până la urmă, la 6-1, un rezultat istoric, Răzvan, sincer, nu mi-aduc aminte noi să mai fi avut Ștefan cel Mare, un rezultat atât de categoric, știi, și în teren, și pe tabelă. Ai pomenit de viitor. Viitorul înseamnă meciul cu FCU. Dincolo de toate, până să ne uităm la ceea ce va fi în Cupa României, în campionat mai târziu, urmează duelul cu FCU. Dacă tot vorbim despre acest meci, haideți să vedem și noi cele mai interesante declarații din conferința de presă. Urmează un meci interesant acasă cu FCU. Și ei trec printr-o perioadă bună. Deci cu siguranță va fi un meci greu pentru noi. Cu siguranță meciul va fi la un nivel foarte înalt din punct de vedere al atmosferei. Din partea noastră încercăm să facem tot ceea ce putem, să ne câștigăm cele 3 puncte. Avem nevoie să încercăm să ne calificăm în play-off și să urcăm cât mai sus în speranța de a ajunge mai aproape de cele două echipe din față. Suntem în fața unui alt joc, destul de rapid după cel de la Dinamo. Este un derby. Jucătorii, colegii mei, de fapt, sunt pregătiți, știu ce meci ne va aștepta luni și ne dorim să câștigăm acest meci pentru că vrem să avem o serie foarte bună, de ce nu până la finalul campionatului. Andrei, am văzut cele mai interesante declarații în conferința de presă. Este un optimism în cadrul echipei. Noi sperăm să învingem această formație exact cum am făcut-o în tur, pentru că în tur, la prima noastră întâlnire directă între Universitatea Craiova și această formație FCU, am învins cu 2-0 și atunci Universitatea Craiova, chiar dacă am fost oficial în deplasare, Știința a dominat și în tribune și în teren, deci nu cred că s-ar putea pune problema luni de o câștigătoare în tribune sau în teren. Așa este, cum ai zis și tu, referitor la capitolul suporte, știi că vorbeam și noi înainte să intrăm în emisiune de migrarea aceea de la tribuna a doua către Peluza Nord atunci când au fost ei gazdă. Acum nu va trebui să se mai întâmple așa pentru că o să fie tot suporterii, o să fie comasa și la Peluza Nord și la tribuna a doua, toată lumea va fi cu Știința, bineînțeles, așa cum este de așteptat. Da, a fost, mi-aduc aminte de meciul tur, a fost un meci la discreția noastră, dominat cap-coadă, sincer, nu am avut niciun fel de emoție în teren, am știut că vom învinge. Rezultatul cred că putea să fie și mai mare. Am avut foarte multe ocazii, dar ei au abordat o tactică destul de defensivă. Cum de altfel? E normal, normal este o echipă nou promovată. Absolut, sunt o echipă nou promovată, nu au jucători de aceeași calitate tehnică cum avem noi. Deci asta este foarte important de precizat, pentru că Universitatea Craiova are jucători care în orice moment pot destabiliza orice fel de apărare, da? Deci locul în acest moment din clasament mie mi se pare, sincer, puțin mincinos. La lotul pe care îl avem noi, la stafful tehnic, care este unul extrem de competent, antrenorul nostru care este un antrenor care face multe mutări în timpul partidei, schimbă și de fiecare dată i-au ieșit lucrurile acestea și suporterii noștri au văzut tot ce a realizat Reghe până în acest moment. Va fi un meci, cred că, puțin mai dificil, clar, și prin prisma faptului că ei vin după rezultatul de egalitate de la FCSB, acum au bătut pe final de meci pe cei de la Botoșani. Unde Mihai Roman, fostul nostru jucător, a dat două goluri. A dat și două goluri. Acest lucru. Da. Spui despre FCU că este o echipă periculoasă și ei și-au schimbat antrenorul în ultima vreme. Poate această schimbare a fost de bun augur pentru ei. FCU
va fi oaspete pe stadionul Ion Blemenco, așa cum este și normal. Noi trebuie să spunem că Universitatea Craiova și respectă legendele. La meciul cu FCU, Giga Craioveanu va da lovitura de spart, un nou ambasador al științei, deși el este ambasador al științei de când îl știm noi. Giga Craioveanu, chiar dacă nu este din Craiova, deși numele poate ar induce în eroare acest lucru, este o legendă a Universității Craiova, iar la meciul cu FCU va da lovitura de spart. Așa este, noi am vorbit și cu Giga Craioveanu zilele trecute, ne-a zis grande, știi cum are expresia, da. Grande. Luni vin în bănie, fac și un apel către toți suporterii Universității Craiova să vină alături de mine la stadion în Vulcan de Pobleme-Eco, pentru că vreau să-mi sărbătorez ziua de naștere alături de voi. Da, trebuie să spunem că Grande interesează o vârstă frumoasă. Nu știu dacă s-a supărat să-i spunem vârsta sau nu. Să știi că, uite, noi în postarea de dinainte am publicat faptul că face 54 de ani. Noi am avut permisiunea lui, l-am întrebat, Grande, putem să ne folosim de lucru acesta? Grande, niciun fel de problemă. Așa că, alături de Grande, vă așteptăm și pe voi, luni seara, de la ora 19:55 de minute, în Vulcanul de pe Oblemeco. Avem un meci de câștigat, o să fim cu toți împreună, marea familia Universității Craiova, și cu siguranță alături de voi vom face o figură frumoasă. Spune-ne de mesajul lui Giga Craioveanu. Haideți să urmărim și noi mesajul lui Giga Craioveanu înainte de Universitatea Craiova FCU. Vă salut cu drag, sunt Giga Craioveanu, vă aștept mâine seară pe Vulcanul de pe Oblemenco, mai ales că aș vrea să ne bucurăm de ziua mea de naștere. Cam puțin fac, dar asta e. 54. Am văzut și mesajul lui Grande, 54 de ani luni, lovitura de start. Cum crezi că va fi atunci înainte de meci? Giga Craioveanu se va duce la Peluza Nord? Cu siguranță, cred că se va duce și la Peluza Nord, cred că se va duce și la tribuna a doua. El cu siguranță va fi aplaudat de către, mai e puțin spus, de 3 sferturi din stadion. No, undeva la 98, undeva la 98, 99% dintre suporterii Universității Craiova. Cum foarte mulți suporteri ziceau, Giga este unul dintre ultimii mari idole ai Băniei și ca un ultim mare idol al Băniei a fost dintotdeauna respectat, a fost apreciat aici la Craiova și cred că va avea parte de o primire spectaculoasă în uralele tuturor suporterilor. Andrei, suntem la final, trebuie să arătăm oamenilor că aici se va juca meciul cu FCU pe OZN-ul din Bănie, Vulcanul de pe Ion Oblemenco, așa cum bine este cunoscut. Da, și arată senzațional chiar acum la apus, nu știu, de așa o aliură specială. Romantică. Romantică, așa este fost. Și ziua îndrăgostiților lui. Exact, de ziua îndrăgostiților, așa cum ai zis și tu. Da, va fi o atmosferă senzațională aici în interior în seara. Așadar, vă așteptăm luni de la ora 19:55 din minute pe stadionul Ion Oblemenco pentru a fi alături de știința în meciul cu FCU. Andrei, suntem la final, hai să facem și noi încheierea noastră celebră deja. 1, 2, 3 și forța știința! Greșește Diallo și șutează și înscrie Nistor! Și acum Nistor desenează excelent acest balon pentru Bayram. Bayram înscrie, face 2-0. Nistor, gol și pasă.